Pot să simt că ești puternic. Acum părinții tăi Aleluia! Te-am căutat de atâta vreme. Ai rătăcit în Zacome. Zavrogeta și Hamada Cadavie și măcar că cei dragi ai tăi să roagă pentru mine. Este vremea să înțelegi. Te-am lăsat ca din dragoste să te întorci la mine, zice Domnul Nu te rușina și nu te uita la înfățișarea pe care o ai. Pentru că așa cum ești, așa te vei Zacomena Clatia Samara Cadavie, numele Tău este scris în cartea mea. Încă de când erai un pot în sână cineva și Zacomena Clatia Staria și Mara Staria, te-am iubit și tonile acelea de acolo din spate, le-am văzut culoarea lor exact așa cum este. Aleluia! Și le-am văzut în mașină și am zis, Doamne, oare ce se va întâmpla? De ce mi-arați ăștia și nu mi-arați? Ce se va întâmpla acolo? Să știu cum să lucrez. Și vreau să vă mărturisesc în numele lui Iisus. Când am venit aici la altar, nu știam ce să predic și de ce să mă. Nu știam ce să spun. Vorbește Iisuse. Dumnezeu arătase 6 haine pregătite. Aș vrea să vă spun că odată, în vechime, de la Domnul Iisus încoace, după câțiva ani când Sfinții lui Dumnezeu au început să fie prigoniți, odată un grup de 10 persoane trebuiau să fie puși în arena leilor ca să fie sfâșiați de lei. Și când s-au apropiat de arenă, li s-a pus o întrebare celor 10. Care dintre voi vrea să le vedete Iisus acesta pe care îl mărturisiți? Are dreptul acesta! Acum nu iese afară de rând! Și unul dintre oamenii aceia a ieșit afară pentru că ce l-a luat frica. Iar capitanul care era cu ei, cu oastea care trebuia să-i condamne și să-i bage acolo în arena leilor, a văzut 10 minuni. Și una era lipsă, era și o nouă persoană era lipsă care s-a ocupe să privească o cunună. Și când a văzut că este o persoană lipsă, cel ce are dezastră, capitanul a zis, eu vreau să le locuiesc pe omul acesta care a ieșit de aici. Și a Duhul Sfânt a descoperit 6 haine
Sabriot șemene prainiu șalvana glaie. Domnul Iisus să vă binecuvinteze. Eremiot Șepes. Aleluia. Văd un vegheator. Mărire Domnului. Eu veghez asupra cuvântului meu ca să împlinesc Eremiot. Glorie ție. Dumnezeu a vorbit și a zis 6 haine. Aleluia. Glorie lui Iisus. Priviți-le. Glorie Domnului! Amin. I-au îmbrăcat, mărit să fie numele Lui. Aleluia! Când vorbește Dumnezeu, să aduce la îndeplinire. Ăsta-i Dumnezeul nostru. Ăsta-i Dumnezeu. Dar știu un lucru. Dumnezeu nu s-a oprit aici. Amin. La aceste 6 haine. Mai există un suflet care este bolnav aici în mijlocul nostru. Vorbește-le. Arătase Dumnezeu un punct negru, care Dumnezeu mi-a descoperit că este un duh de boală. Și în seara aceasta Dumnezeu vrea să și vindece. O sală! Zavroghe Dumnezeu că n-am și credeți în Dumnezeu. Credeți și aveți credință în mine. Așa zice. Pe baza credinței tale, primește credința lui Dumnezeu în inima ta. Și în seara aceasta vei fi vindecată. Atenție! Vei fi vindecată. Domnul Iisus să scoată punctul acela negru din trupul acela și să fie eliberat. Amin. Iubiții mei frați, Dumnezeu e prezent aici. Amin. Sufletul care e bolnav, Dumnezeu mi l-a descoperit. Aleluia. Aleluia! Glorie lui Iisus. Mări să fie Dumnezeu. Iisuse. Ceea ce a descoperit Dumnezeu prin Duhul Sfânt, o venit aici. Stai pe cântar. E un lucru care îți de mult timp. O spus Dumnezeu, dacă e hotărât noi, vei vedea mâna Domnului la lucru și în seara aceasta vei simți. Aleluia. Iar acolo mi-a dat Dumnezeu seacere neagră din partea vrăjmașului care o vii să-l odați, că aici înapoi o vii. O spus, Domnul, așa nu stai pe cântar și în balasa și privești aici. Dacă ți-i rușine aici și Dumnezeu va fi rușine când va veni. Pentru că ești în planul Domnului și dacă vrei și dacă nu, ești în planul lui Dumnezeu, mări să fie Domnul. Aleluia. Iar acum, iubiții mei, frați, mări să fie Dumnezeu, să ne rugăm pentru aceștia 6 și să-i încredințăm în platul lui Dumnezeu. Aleluia. Ca slujitor în câmpul Evangheliei, Mărire ție. dorim, noi ne rugăm și Dumnezeu să se ocupe de fiecare suflet, mări să fie Domnul. Împreună cu frații care Dumnezeu este destrat, cu diaconul bisericii din Sativa și cu cei care este destrat să vină aici în lucrarea aceasta, să ne rugăm și să-i încredințăm și să punem mâinile peste ei, Domnul să-i binecuvinteze. Thank you.